Noapte de infern, de Arthur Rimbaud. Am dat pe gât o strașnică înghițitură de otravă, de trei ori fie binecuvântat gândul ce-mi veni. Tăria veninului îmi răsucește trupul, mă chircește, mă doboară, mor de sete, mă înăbuși, nu mai pot să strig. Erau milioane de făpturi încântătoare, un suav concert imaterial, puterea și pacea, nobilele ambiții, mai știu eu, nobilele ambiții. Și mai e viața încă. Dacă răutatea e veșnică, un om care vrea să se mutileze e damnat, nu-i așa? Părinți, voi mi-ați pregătit nenorocirea și voi v-ați pregătit-o pe a voastră. Sărman suflet fără de vină, taci, dar taci odată, e rușine, mustrare aici, focul mârșav care spune că mânia mea e îngrozitor de prostească. Destul, greșeli ce mi se șoptesc, magie, parfumuri false, muzici puerile, și să mai spun că stăpânesc adevărul, că văd dreptatea. Am o judecată sănătoasă și hotărâtă, sunt pregătit pentru desăvârșire. Orgoliu, mi-e sete, atât de sete. Ah, copilăria, iarba, ploaia, lacul de pietre, clarul de lună când ceasul bate miezul nopții. Acolo jos nu sunt oare suflete cinstite care îmi vor binele? Nimeni nu se gândește la celălalt. Alucinațiile sunt nenumărate. E ceea ce am avut dintotdeauna. Mai multă încredere în istorie. Uitarea principiilor. Voi tăcea. Poeți și vizionari mă vor invidia. Sunt de 1000 de ori mai bogat. Să fim zgârciți ca marea. Ah, ia te uită. Ceasornicul vieții s-a oprit adineauri. Nu mai sunt pe lume. Extaz, coșmar, somn într-un cuib de flăcări.